De la sfârșitul săptămânii trecute, botoșenenii care au ajuns la primărie, prefectură sau Consiliul Județean au fost întâmpinați de o serie de plăcuțe la prima vedere ciudate, montate pe fațada clădirilor. De fapt, este vorba despre indicatoare scrise în brai, alfabetul nevăzătorilor și pe care sunt menționate denumirea instituției și direcțiile necesare. Cu ajutorul noilor plăcuțe, nevăzătorii pot identifica ușor instituția la care au nevoie să apeleze, mai ales cu ajutorul acestui tip de alfabet braille destinat nevăzătorilor. Plăcuțele au fost achiziționate de Asociația Nevăzătorilor din Botoșani și fac parte dintr-un proiect inedit. Am avut un proiect anul acesta care se intitulează Scrierea Braille, puncte spre cunoaștere și spre lumea artistică, finanțat de Primăria Botoșani și cofinanțat de Asociația Nevăzătorilor. În principal ne-am dorit să cumpărăm un picht, o mașină de scris în Braille, dar trebuia să mai facem și multe alte activități și una dintre ele a fost comandarea acestor plăcuțe în care este scris numele instituției în scriere obișnuită, negru, cum se spune la nevăzători, și în Braille. Totodată, autoritățile locale spun că pe lângă plăcuțele cu denumirea instituției în alfabet braille, au fost realizate și alte amenajări pentru siguranța nevăzătorilor. Este vorba despre benzi speciale la trecerile de pietoni și pe trotuare. Am modificat semnalistica pentru mijloacele de transport în comun. Avem implementate treceri de pietoni cu elemente tactile care se semnalizeze acest lucru, avem semafoare care semnalizează acustic, culorile într-un limbaj specific nevăzătorilor și iată plăcuțele cu limbaj braille la nivelul municipiului Botoșani. Toate aceste amenajări, dar mai ales plăcuțele de informare, sunt foarte utile pentru cei rămași fără vedere. Sunt foarte mulți nevăzători care efectiv nu au cu cine să circule, cu cine să meargă într-o instituție și atunci este nevoit să se descurce singur. Dacă plăcuța este pusă la un nivel rezonabil, noi putem să căutăm, pe aici pe ușă, de exemplu, să vedem ce scrie aici. Și dacă asta ca să ne asigurăm că suntem la instituția la care am vrut să ajungem. Acest proiect de semnalizare a instituțiilor publice în Braille este unicat la nivel național. Ne-am gândit că ar putea fi un soi de proiect pilot care ar putea fi preluat și de ceilalți în țară. Sunt lucruri care chiar contează și care rămân. În cadrul aceluiași proiect au fost editate și broșuri prin care botoșenenii sunt învățați cum să aibă grijă de nevăzători în spațiile publice.